celebrate our premiere in the, our Olympic game. And afterwards, it is our really pleasure to be here. Also, it's also second premiere. First World Cup ever in, ladies World Cup ever in Romania. And it is really nice to be here for, from all of us. And the preparation is, as you see, this is a competition is quite tough for the organizer, but they made a great job. And team is ready. And all of this organization is really great. And they are so cooperative with our people. And I'm sure that will be a nice competition today and tomorrow. Let me say I'm deeply impressed about the work which was done here to prepare the hill for the first World Cup for ladies in Russia. I know, since I'm coming here since 7 years, and what was developing here impressed me deeply. I'm a part of this development, but together with all these people, I'm proud to allow to work with them here, and I guess for the future the development will start and come to that point we expect we will reach, to come with Romania's ski jumping team under the best 10 in the world. It's a historic day for Romania. We are really proud that we can offer such a competition here, such a great competition with all the top athletes of the world. And also already including one athletes from the Romanian Ski Biathlon Federation. With Dana Haralambie participating here. We are really proud that we managed from the very beginning in 2007 when we came together with Paul to implement this concept where nobody believed that it would be possible to do it in this way here. And now we have already after 7 years World Cup competitions in Romania. This makes us proud. Mă bucură că vedem cu toții starea zăpezii într-o perioadă în care primăvara a venit de mult în România. Noi la Râșnov am reușit să menținem un anumit standard. Muncim pentru a aduce această calitate de aproximativ 4 luni de zile. Încă din noiembrie, de când ni s-a putut permite să facem zăpadă artificială. Ulterior am depozitat zăpadă naturală și ceea ce vedeți astăzi este rezultatul muncii multor voluntari și vreau să le mulțumesc și lor, fiindcă degeaba am fi avut bazele dacă n-ar fi existat și dedicarea lor, poate nu am fi avut aceleași rezultate. Astăzi putem să scriem o nouă filă în istoria săritorilor cu schiurile din România și tot astăzi putem să spunem că intrăm cu adevărat într-o etapă modernă a săriturilor cu schiurile, având astfel recunoașterea oficială a Federației Internaționale de Schi, care ne-a acordat spre organizare aceste două etape de Cupa Mondială. On the third place, from Japan, Yuki Ito! Aplauze pentru Yuki Ito, Japonia, Japan! Mulțumim domnului Michael Gimihoc, președintele Federației Române de Ski Biathlon. On the second place, pe locul 2, Maren Limpi, Norway! Ocupanta locului întâi. On the first place, the winner is Sara Takanashi, Japan. Din Japonia, Sara Takanashi. O invit alături de noi pentru premiere pe doamna Carmen Tocală, secretar de stat în Ministerul Tineretului și Sporturilor.
după fotografie, evident. Festivitatea, prilejuită de acordarea unor... Yes, I'm really satisfied. This is my first World Cup podium, so it could not be better. So I'm really happy. This is a new step for me. So yeah, satisfied today. I think the organizers did a really good job. Even it was windy and warm, and the hill was perfect. So yeah, it was really good. So, 今日の試合では、最近の試合では、日本のどちらか一方は大きなミスをすることが多かったんですけれども、今日はまずまずのジャンプが日本揃えられたんじゃないかなと思います。 Dorim un la mulți ani călduros tuturor doamnelor și domnișoarelor participante sau spectatoare la acest eveniment sportiv. Suntem prezenți și de această dată cu aproximativ 80 de jandarmi care asigură măsurile de ordine și siguranță publică la acest eveniment.